Știți că, în general, după perioada de pregătire, pe primele etape care trebuie să-ți intri în ritm, e diferit. Nu putem să comparăm ce se va întâmpla acum în al doilea meci cu ce se va întâmpla peste 5-6 etape, când deja echipele sunt în formă maximă. Va fi un meci greu sub orice formă. Și dacă ei au probleme și dacă avem noi probleme. Este un derby și trebuie respectat. Pentru mine personal nu contează. Derby e derby, indiferent de locul în clasament. Au fost multe derby în care o echipă era aproape de retrogradare și alta era sub la cupele europene și a câștigat echipa aflată la retrogradare. Derby e derby întotdeauna. Și în primul rând că echipa de acasă joacă cu al 12-lea jucător.